Seria Întâlniri extreme, când iubirea se ciocnește de lipsa de empatie. Intro, când iubirea se lovește de gol. Există întâlniri care nu sunt doar dificile, sunt extreme. Întâlniri în care te apropii de celălalt și în loc să găsești o inimă, găsești un gol. Gol nu strigă, nu lovește, nu imploră. Gol zâmbește, se duce, cucerește, se îmbracă în farmec, în intensitate, în promisiuni, dar atunci când ai nevoie să te sprijini, te trezești că brațele care te țineau sunt doar o iluzie. Gol din spatele măștilor. Aceasta este esența lipsei de empatie. Nu e doar tăcere, nu e doar frică, ci absența profundă a capacității de a simți cu tine. Narcisistul îți dăruiește admirație, dar nu iubire. Psihopatul îți dă stabilitate aparentă, dar doar pentru a controla. Sociopatul îți dă intensitate, dar te trage în haos. Borderline-ul îți dă pasiune, dar o amestecă cu furie și disperare. Evitantul îți dă prezență rece, ca o cameră fără foc. Măștile lor diferă, dar dincolo de ele simți aceeași realitate. Iubirea ta nu găsește răspuns. Cum se simte să iubești golul? La început te simți ales, simți că în sfârșit cineva te vede, dar treptat începi să te îndoiești de tine, de percepțiile tale, de emoțiile tale, de valoarea ta. Golul nu te rănește direct, te rănește prin absență. Te învață că iubirea e condiționată, că prezența e un premiu, că liniștea e pedeapsă. Și încet începi să crezi că problema ești tu, că dacă ai fi fost mai bun, golul s-ar fi umplut. Diferența dintre rană și vid. Aici e esențial să înțelegi. Nu toți cei care se închid sunt prădători. Unii au răni, alții au ziduri, dar în spatele lor există totuși inimă. Evitantul, dezorganizatul, anxiosul, ei pot învăța să iubească altfel, dar acolo unde există lipsă reală de empatie, nu e rană, e vid și vidul nu poate fi umplut prin iubirea ta. Chemarea către tine. Acest prim episod nu e o poveste despre ceilalți, e o chemare către tine, să recunoști când ești în fața golului, să nu confunzi intensitatea cu iubirea, farmecul cu stabilitatea, promisiunile cu realitatea. Mesajul e simplu, dar greu de primit. Nu toate inimile sunt făcute să iubească și nu ești dator să rămâi acolo unde iubirea ta se stinge în gol. Alegerea vieții. Adevărata iubire nu se cere, nu se negociază, nu se transformă într-o închisoare. Adevărata iubire te lasă să respiri. De aceea, prima lecție a acestei serii este aceasta. Recunoaște golul și alege viața. Viața ta valorează mai mult decât orice iluzie și iubirea ta merită un loc unde să fie primită, nu risipită.